Când am o clientă la îndepărtare tatuaj cu laser, când am o clientă căreia îi fac microneedling sau peeling cu carbon sau microblading la sprâncene, mereu le spun că este obligatoriu să folosească cremă cu factor de protecție solară. Tattoon Sun Protection Cream de la FI este o cremă excelentă care are o textură foarte ușoară, nu îngrașă pielea, nu simți că îmbâxește, își face treaba foarte bine și protejează pielea de razele UV. Este foarte important de știut că cu cât protejăm mai mult o dermopigmentare sau chiar și un tatuaj corporal, cu atât el va arăta mai frumos în timp. Mai am puține pe stoc, deci vara încă nu s-a terminat, eu zic să profitați. Am uitat să vă spun, spre deosebire de alte creme cu factor de protecție solară, aceasta se poate aplica și imediat după procedură, după tatuaj sau dermopigmentare sau microblading. Restul cremelor SPF nu se pot aplica pe pielea proaspăt rănită.